De ce dorințele noastre nu se îndeplinesc cu ani? Pentru că universul nu citește cuvintele. El citește starea. Starea pe care tu o ai 24 din 24 de ore. Dacă starea ta este despre lipsa banilor, frica să-i pierzi, neliniște, realitatea îți va aduce situații unde ție nu-ți ajung bani, unde vei pierde banii. Și nu pentru că lumea e prea dură, dar pentru că sistemul funcționează precis. Iar dacă starea de fond este una de liniște, de deschidere, de suficiență, de încredere că fluxul există și mereu se umple, realitatea începe să reflecte aceste lucruri. Apar oameni, posibilități, banii vin de unde nu te aștepți. Și asta nu este o teorie, este o descriere a unui mecanism care funcționează indiferent dacă crezi tu în el sau nu. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că îți dorești o schimbare în viața ta. Scrie în comentariu, eu primesc prosperitatea. Pentru a face schimbul de energie, dă un like și abonează-te canalului meu. Și să continuăm. Să vorbim de ce prin vizualizări sau repetarea afirmațiilor noi nu reușim să primim ce ne dorim. Motivul este unul. Noi lucrăm la suprafață și nu atingem rădăcina. Oamenii rostesc afirmații despre prosperitate, dar în interior trăiesc cu teamă. Și anume această frică o aude universul. Cuvintele sunt stratul superior, rădăcina este starea noastră. Și până rădăcina nu se va schimba, stratul superior o să se întoarcă la lucrurile vechi, din nou și din nou. De aceea, lucrul adevărat nu e cu afirmațiile, dar cu starea. Despre faptul ce simți tu față de bani la nivel profund. Este despre convingerile care sunt înscrise în tine de mult din copilărie și tu nu le conștientizezi, deoarece ele au devenit fondalul tău zi de zi. Mai este un moment pe care trebuie să ținem cont. Banii sunt un flux, nu o rezervă. Și cei care se gândesc la bani ca la o rezervă, ei o fac din frică. Și astfel ei blochează fluxul financiar. Cei care gândesc la bani ca la un flux permit banilor să circule, să intre și să plece. Și banii se întorc cu viteză mai mare înapoi. Asta nu înseamnă să cheltuiți fără măsură. Asta înseamnă să cheltuiți conștient, din suficiență, dar nu din frică. Când tu dai din abundență, tu reflecți, eu am mai mult decât am nevoie și acest semn te duce la nivelul următor de prosperitate. Cei care trăiesc așa observă, cu cât mai mult dau, cu atât mai mult vine înapoi. Iar acum să trecem la o practică. Așezați-vă comod, îndreptați spatele, închideți ochii și faceți 3 inspirări profunde. Cu fiecare inspirare, relaxați-vă tot mai mult corpul, simțiți-vă în siguranță. Și acum adresați-vă o întrebare. Unde în corp trăiește starea mea față de bani? Unde în corp trăiește starea mea față de bani? Nu te gândi la cuvinte, dar simte. Poate este o tensiune sau o deschidere, poate e cald sau rece. Simți o ușurință sau greutate. Simte fără să dai note, fără condamnare. Iar acum lent, foarte lent, permite acestei stări să se schimbe. Nu o impune, nu o ordona, dar imaginează-ți ce ar fi dacă în acest loc, în corp, în loc de încordare va fi deschidere, în loc de greutate, ușurință,
În loc de neliniște, este liniște și încredere. Cum s-ar simți? Dați-i voie corpului măcar pe o secundă să simtă acest lucru. Iar acum imaginea. Vezi clar cum banii vin către tine. Nu dintr-o singură sursă, dar din mai multe. Din cele necunoscute de tine. Poate o datorie de care ai uitat. Poate te sună cineva. Poate un om cu o propunere, un proiect uitat. Și așa mai departe. Dă-i voie acestei imagini să fie voluminoasă, care aduce rezultate. Simte un corp, nu ca pe o fantezie, dar ca pe o stare pe care ai trăit-o cândva când ai primit ceva mult așteptat, mult dorit. Reține-te în această stare mai mult timp. Reține-te în această stare încă un pic. Fie ca corpul să țină minte această stare. Și acum rostește cu voce tare sau în gând. Banii curg liber spre mine din toate sursele pe care eu le știu și pe care nu le știu. Eu nu mai trăiesc din frică. Eu primesc din încrederea că eu am suficienți bani. Că am avut întotdeauna suficienți bani. Și cu fiecare zi am tot mai mulți bani. Eu sunt deschis. Eu sunt pregătit. Eu îmi dau voie. Simte aceste cuvinte, nu le judeca. Simte-le. Dacă ceva îți provoacă rezistență, acela este lucrul pe care trebuie să îl lucrezi. Nu te lupta cu această stare, dar cercetează-o cu curiozitate, nu o judeca. Aceasta este practica pe care să o faci o dată în zi, dimineața, ca să creezi o stare de flux, sau seara, ca să te întărești înainte de somn. 5 minute